Ziua următoare, vremea din nou perfectă. Am dat mâncare la găini, am luat o sticlă de vin sub braț, o baghetă de la brutăria de peste drum, fata de mână și direct, nu la restaurantul ăsta de pe stâncă, care arată bine, dar cam pretențios. Știu eu un loc. Uite și tu priveliște. Dă-mă dracu. S-a făcut rapid un platouaș la margine de drum. De ce le-ai tot? Uităm la băieții goi. Viața. Nici nu mai contează că mi-am turnat vin în papuci. La desert, un biscuite din ăsta gustos și sănătos de la biscuiterie.ro și hai să mai vedem niște oraș. Bă, nu știu, boscheții ăștia cu flori roz atrag femeile la poze mai ceva ca pe albine. Îmi place că la schele pe stradă au ăștia protecții să nu dai cu capul dacă ești cu ochii în telefon. Plimbare și pauză de une bière, s'il vous plaît. Am ajuns și pe la statuia de aur a Ioanei d'Arc, Jeanne d'Arc, Ecaterina Teodoroiu a lor. Am băgat o caisă pentru revigorare, dar n-a fost suficient, așa că am tras un pui de somn pe plajă. Aici în vizită de lucru la fabricile de agenți de curățare Chantecler, mai un carusel, mai un dânsuleț și e frumos în toate direcțiile, mă, nici nu se fabrică culorile astea în România. Uite și tu ce frumos e. Pentru cui s-au urât cu binele și e mai combativ din fire, avem și opțiunea legiunii străine. Iar seara ne-am întors la mamele noastre de schimb pentru o nouă porție de bunătăți. Aniu, mă prefere. Dar credeți voi că au mai văzut oamenii ăștia o farfurie linsă atât de bine, fără pâine? Menționez, fără pâine. Aici toată lucrătura asta, zero pâine. A dat cardul eroare de 4 ori, de am crezut că trebuie să mă angajez, dar era de la ei. Suntem de acum în ultima zi, de dimineață am băgat biserică, bulangerie, bă, hotărâți-vă. Am precupețit niște săpunele din astea cu arome de Provence, să le ducem la neamuri să se mai spele și ele. Și înapoi în aeroport, unde ca un entertainer ce sunt, am întreținut atmosfera, mă știți. În încheiere vreau să vă mulțumesc că mă urmăriți. Sincer mă simt privilegiat că pot să văd așa locuri frumoase și îmi dau seama că nu toată lumea are norocul meu. Sper măcar că v-a plăcut să vă uitați la clipul ăsta și poate v-am stârnit un zâmbet. Dacă vrei să vezi și părțile 1 și 2, intră la mine pe profil și sunt deja postate. Hai, vă mulțumesc și vouă, mulțumesc și Anima Wings și ne auzim la următorul. Bonjourne!